Încerc să mă mențin calm la începutul acestui clip pentru că încerc de câteva minute bune să pornesc filmarea, însă de fiecare dată îmi dau seama că se întâmplă ceva. Ba nu merge nenorocirea asta de microfon, ba vine vreun nor de la negru peste oraș și gata, s-a terminat cu toată lumina, ba nu-mi pornește calculatorul care e aici în fața mea și încerc să-mi dau seama, hei, sunt aici, să mă văd. Ba vine ce știi ce vecină la ușă și îmi sună, ba îmi sună telefonul, ba la dracu un praznic. Dar de această dată sper să iasă, sper să mă auziți, sper să reușesc să vorbesc aici cu voi, pentru că astăzi avem un haul. Da, avem toale, avem aici înșirate un malder de haine second hand, pentru că știți foarte bine că este un sport pe care îl practic cu cea mai mare plăcere. Și începând cu ce să încep eu, cu o piesă care mi-a plăcut foarte mult în momentul în care am văzut-o, însemnând un trench, să-i spun, trench, parpalac, ceva în zona asta. L-am găsit într-un second hand, l-am găsit într-un second hand cu 2 lei, o să le probez să le vedeți pe care va fi cazul. Trenchul acesta l-am găsit, după cum v-am spus, cu 2 lei într-un second hand, era într-o zi de aia de reduceri și era destul de mărișor el. Însă am tras speranțe că croitorul care îmi ajustează hainele va putea să facă ceva drăguț din el și bine am făcut că am crezut, pentru că a ieșit o piesă superbă. Îmi place foarte mult cum a ieșit și cum mă face să mă simt. V-am spus eu că eu iau de foarte multe ori haine în funcție de stările pe care mi le trezește respectiva piesă vestimentară și asta mă face să mă simt așa într-un film de ăsta, Sherlock Holmes, ceva așa foarte detectivo, Agatha Christie, something, înțelegeți voi ideea. Bun, ok, următoarea chestie pe care vreau să vă arăt, ar trebui să fac o leacă de ordine pe aici, da? Să le așa. Următoarea chestie pe care vreau să vă arăt este o cămașă. O cămașă care ea pare banal, așa dacă este să o vezi, însă mi-a plăcut foarte mult la ea culoarea, e așa de un albastru turcoaz, dacă pot să-i spun așa, care m-a făcut să o iau din prima clipă. Nu știu dacă e relevant să vă spun exact cât au costat piesele astea, pentru că la urma urmei sunt toate din magazine second hand și oricum nu le mai găsiți prin niciun magazin. Dar treaba asta mi-a plăcut foarte mult, după cum v-am spus, datorită coloristicii interesante. Și dimineața când am călcat, o să știți că am observat că cel care a avut-o înaintea mea avea o formă tipică a mâinilor, însemnând că avea mâinile mai scurte și și-a făcut un soi de pensă, foarte interesant sistemul ăsta, ar trebui să-l implementez și eu la cămășile pe care îmi sunt mari, o pensă așa foarte interesantă a mânecii, ca să o scurteze și mi-a plăcut foarte mult, o să o am în vedere pe viitor dacă vreau să-mi scurtez niște cămăși. Ok, următoarea piesa este una extrem de specială pe care am găsit-o așa dintr-un second hand de ăsta ordinar, că am un noroc de ăsta dat de la Dumnezeu, îi zic eu, să găsesc chestii de brand printre cele mai nenorocite locuri, în cele mai ordinare magazine cu putință. Și în sensul acesta am găsit o cămașă de la Ralph Lauren, stai acolo, nu te mișca, o cămașă de la Ralph Lauren care mi-a plăcut foarte mult, tocmai datorită gulerului acestuia, foarte, foarte interesant. Este un material extrem de fin, extrem de calitativ, se simte că e un bumbac de calitate și da, e Ralph Lauren, vă știți că eu colecționez piese de la Ralph Lauren și de fiecare dată când găsesc ceva prin magazinele second hand sau prin magazinele fizice care nu mă face să-mi vând vreun rinichi, cumpăr cu cea mai mare plăcere pentru că îmi plac și mă fac să mă simt într-un mare, mare fel. Ok, următoarea treabă pe care am cumpărat-o este, ce să vă arăt? Hai că vă arăt în continuare părțile de sus, să zicem așa, un tricou polo despre care nu pot să vă spun foarte mult pentru că habar n-am de la ce brand provine. Cămașa aceea turcoază este de la H&M, trenciul, habar n-am, scrie ceva firmă no name, nu știu despre ce e vorba. Însă, treaba asta pare așa un soi de Emirate Arabe, duce în zona aia, sper să nu fie ceva cu valoare teroristă pentru că mi-a iau un freză urât de tot, însă sper totuși să nu fie în direcția asta. Trench, polul pe care vi-l arăt acum în aceste secunde mi-a plăcut foarte mult tocmai datorită coloristicii de care acesta se bucură, să îmi țină așa într-o notă teleshoppinguistă. Polul acesta, nu știu ce naiba am cu trenciul,
e așa într-un baby blue. Mi-a plăcut mult la el că are treaba asta aici. Nu știu ce-o fi, un soi de blazon, un soi de aplicație. E în arabă, așa că n-aș putea să vă spun nimic despre simbolistica ori despre numele respectivului brand, dar pare ceva interesant și este și asta din bumbac. Mi-a plăcut foarte mult că se simte că e ceva calitativ. Ok, bun. Următoarele două chestii sunt achiziționate recent, tot dintr-un magazin second hand. N-am apucat să le spăl, n-am apucat să le igienizez, așa că nu le voi îmbrăca, vi le voi arăta doar așa întreagăt, se zic așa. Două cămăși, una din, amândouă din IN, de asta de vară, material lejer de la H&M sunt. Una vine în culoarea aceasta, un soi de ciofi ăsta blomaren închis, ceva albastru închis oricum, și asta este albă, superbă, amândouă, am dat până în 25 lei pe amândouă. Mi-a plăcut foarte mult să le spăl pentru că sunt foarte puțite și put ca naiba. Și următoarele treburi pe care vi le voi arăta sunt de această dată în partea de jos a trupului, și anume pantalon. Pantalon care am început să-i caut cu niște vreme în urmă, pentru că am intrat așa într-o criză de pantofi și am zis că, bă, dacă tot scotocesc prin second hand-uri și prin magazine de astea de chilipiruri, poate găsesc și ceva pantalon. Și bine am făcut că am căutat, pentru că am găsit două piese superbe, însemnând o pereche de pantaloni de la Armani Jeans, pe care vi-am arătat în clipul acela cu ținute de primăvară. Și mi-au plăcut foarte mult pentru că au așa o culoare deschisă de primăvară-vară, într-un material lejer, se vede degeaba că se vede cusătura, se văd detaliile de calitate, se vede materialul, se vede toată lucrătura care îți spune de la o poștă că sunt făcuți de cine trebuie și unde trebuie. Pe ăștia am dat 21 de lei, dacă nu bat câmpi. Știu că a fost o zi de aia cu happy hour, cu reduceri de nu știu cât la sută, cu striga prin magazin că ultima bucată e la 50 de bani și i-am prins la 20 lei, mă bucur foarte mult. A trebuit însă un pic modificați. Asta pentru că erau destul de lărgut jos. Erau într-un croi de la Classic, dar am un croitor care știe ce face și mi-a rezolvat. Apoi, următoarea treabă pe care am luat-o tot așa dintr-un second hand, am aici un malder de haine dacă vă întrebați, sunt o pereche de pantaloni Kino sau Chino. Încă sunt în dilemă cum să-i denumesc, pentru că nu știu exact care este formalitatea, formula acceptată universal. Însă, această pereche de pantaloni este de la Tommy Hilfiger. Eu în copilărie și în adolescență să ziceam Tommy Hilfiger, da. Această pereche de pantaloni Kino, Chino de la Tommy Hilfiger mi-a plăcut foarte mult, tocmai pentru că e așa într-o culoare și într-un print de ăsta așa tineresc, care te trimite cu gândul la vacanță. Abia aștept să-i port la vamă, pentru că acolo simt eu că voi produce dezvirginarea stilistică a acestora și îi voi purta cu foarte mare drag. Ăștia a fost un pic mai scump pentru că am prins o zi de aia cu marfă nouă, dar n-am rezistat să-i las acolo și am cumpărat. Și ăștia ar trebui o leacă, să zic așa, uite, i-am făcut deja semn pentru croitor aici. Aș vrea să-i strâmtez un centimetru de la genunchi, nu genunche, în jos, pentru că par totuși prea lărguț pentru stilul meu, acest minunat influencer care vă vorbește despre țoale second hand în fața voastră. Și ultima treabă în materie de țolăraie reprezintă acești pantaloni de la Zara pe care i-am cumpărat dintr-un outlet Zara. Pantaloni care mi-au plăcut tocmai datorită printului ăstuia cadrilat și care mă trimit așa cu gândul la, drept să vă spun, un meci de golf, era să zic rugby. Mă trimit cu gândul la un meci de golf și să știți că m-am gândit deja că îi voi purta într-un shooting, sper să-mi iasă, să se alineze planetele și să realizez ce vreau. Asta pentru că mă fac să mă simt și ăștia într-un mare fel. Ăștia au fost 50 sau 60 de lei, oricum ieftin pentru ce oferă și cum mă fac să mă simt. Stai acolo, nu te mișca, prietene. Bun, terminând cu hainele, ajungem într-o zonă puțin mai, să mă gândesc cum să-i spun, puțin mai greu accesibilă pentru unii, asta pentru că e vorba despre cărți. Cărți care
De această dată sunt cu rol decorativ pentru mine, pentru că sunt în limba maghiară, o limbă pe care eu nu cred că voi reuși să o învăț în nici o viață pe care o voi trăi aici sau printre Îngeraș și Pufoș. Asta pentru că mi se pare foarte grea. Cred că trebuie să te, nu știu, naști în locul potrivit, la momentul potrivit, să ai oameni care să reușească să-ți insufle talent ca să reușești să înveți așa, adult sau adolescent fiind, limba asta, pentru că e destul de complicată. Dar, să nu batem câmpii, într-un magazin, ce-o fi ăla oare? Tot ceva second hand, din satul mare le-am cumpărat, este un soi de gheretă stradală, o furgonetă, nu știu cum să-i spun, care are cărți, cărți la 5 lei și de fiecare dată când merg în satul mare, cumpăr. Am aici 4, cred că asta v-am arătat-o într-un hall mai de mult. Am luat-o cu 5 lei, este Mănăstirea din Parma, nu mă leg foarte mult de ea. Ulterior am cumpărat, mă uit în telefon pentru că am vorbit cu cineva care cunoaște limba maghiară și mi-a spus despre ce e vorba. Asta, practic, este vorba despre până când vom îmbătrâni sau pe când ne vom băbi, zice persoana care mi-a tradus. Așa s-ar numi cartea aceasta, habar n-am despre ce e vorba pentru că e în limba maghiară și m-am spus că nu înțeleg. Am cumpărat-o pentru că mi-a plăcut coperta, e așa într-un stil art deco și de fiecare dată când găsesc ceva în zona asta le cumpăr pentru că îmi plac foarte mult cum arată. Următoarea chestie pe care am cumpărat-o tot așa de la ghereta respectivă o reprezintă o carte cu Robin Hood. Robin Hood de Alexandre Dumas, tot așa 5 lei a fost, tot așa îmi place coperta. În schimb, asta a suferit modificări pentru că se vede că coperta a fost schimbată, însă a rămas partea asta laterală și dacă o pun între două cărți arată superb. Și asta a fost 5 lei. Și ultima carte pe care am cumpărat-o este asta, care mi-e dragă tare de tot pentru că e așa foarte elegantă și foarte eu, aș zice. Și asta a fost 5 lei și asta e plină de praf. Și asta zice că s-ar numi ceva care duce într-o zonă de roman. Nu înțeleg foarte multe pentru că, hei, sunt acest neștiutor de carte. Și cam acesta a fost haul-ul meu de astăzi. Mă uit în jurul meu să văd dacă nu mai găsesc ceva să vă arăt, dar din păcate s-au epuizat hainele și țolăraiele. Vă mulțumesc dacă ați ajuns până aici cu vizionarea acestui clip. V-aș super aprecia dacă v-ați abonat canalul meu, dacă vă place ceea ce se întâmplă aici, am avut o scamă. Dacă vă place mufa mea, nu uitați să dați un like clipului de astăzi, să-mi spuneți în comentarii cum vi s-a părut, dacă mai vreți să vedeți genul acesta de clipuri, vă las în stânga sau în dreapta un sticker cu contul meu de Instagram, să mă urmăriți și acolo, pentru că sunt activ, fac story-uri, vă răspund la mesaje, ca să fie bine, ca să fie mulțumită toată lumea. Mergi de vizionare încă o dată și ne vedem data viitoare. Vă pup!